Salutare lume! Din nou la o partidă de pescuit. Am spus în partida anterioară că o să merg la răpitor, că o să merg pe râu. Am fost în vizită, cum s-ar spune, nu prea se prinde nimic. Și dacă tot am prins aici pe acumularea sub placul de Barcău data trecută Caraș, am zis să vin să mai încerc să vedem în noiembrie cum se comportă. Este foarte rece, a fost 0 grade dimineață. Să vedem. Sperăm să prind ceva pește. Am schimbat locul de pescuit, nu locația. Am venit în altă parte. O să vă prezint echipamentul, nada și o să trecem la treabă. Sper să reușesc să prind ceva pește astăzi. Să simt eu ceva acolo la băț și să vedem și ceva pe filmare. Vizionare plăcută. Repede să trecem și peste nadă și momeală, peste prezentarea ei. Deci o nadă de alune tigrate cu TTX și voi amesteca cu niște peleți pe care i-am pus la umectat, i-am stors de apă. Sunt diferite culori și arome, râmă roșie de gunoi, vermuși, pop-up-uri, waftersuri și monturile pregătite. Așadar, trecem la treabă. Haideți să prezentăm un pic așa echipamentul. O să pescuiesc cu 2 lansete de feeder, cu momitor clasic. Aici o să folosesc pentru început un porumb. Nu este de silicon, ci este din spumă Eva. Ceva mult mai flotant decât porumbul de silicon. Așa o să încep. Iar pe asta la altă cu un pop-up de 8 mm de miere. Tot așa. Un momitor clasic. Și dacă nu o să funcționeze, o să trec pe râmă roșie de gunoi, funcție de cum se va comporta peștele. Avem vânt din față. Așadar începem să pescuim. O să se audă mai multe voci. V-am prezentat sau nu? Am pescare aici în dreapta o grămadă, așa zis și crăpari, care pescuiesc la crab cu fire trase. Nu prea ador eu pescuitul ăsta cu momitor, cu bambine, cu clasicul pescuit. Pichereala îmi place mie, dar astăzi o să încerc așa, să vedem. Cine știe. Așa că dăm drumul. O să clipsez și voi încerca să pescuiesc tot în același loc. Avem primul pește super pe pop-up de 8. Văd că funcționează, sper să fie treabă. Cealaltă lansetă este undeva mai departe, lansată, dar o să revin. Dacă vor fi prezentări aici mai aproape, o să revin și cu cealaltă. Tot pe pop-up de 8 o să pescuiesc și acolo, cred că 2 ore și jumătate, dacă nu mai bine, de când am început să pescuiesc, dar și cei pe care îi aveți în imagine deja s-au pus la povești. Ce vreau să vă spun este faptul că din câți pescari sunt aici,
Majoritatea pescuiesc cu 2 lansete la crap și cu 2 la caras. S-au prins vreo 4 carași, dintre care 2 am prins eu și încă un domn mai are, nu, la 3 pescari am văzut câte un caras, 2. Așa că mă simt obligat să pun o râmă roșie de gunoi. Să vedem, până acum am pescuit cu pop-up și cu porum de spumă Eva. Așa că să vedem, dacă nici la râmă nu vrea, înseamnă că este o problemă. Deci, cum v-am spus, am trecut pe râmă roșie de gunoi. Am pus un buchet în prima fază, să fie mai vizibil, să le distragă, să le atragă atenția mai repede. Poate auziți pe filmare ce vânt suflă. Este un vânt foarte puternic. Deci ce vreau să scot în evidență, faptul că degeaba, când nu se hrănesc, nu se hrănesc. Așa zi n-am mai prins, nici nu mai știu de când să am 2 carași. Nici nu mi-amintesc. Bun, să vedem la râmă. Poate. Ia să vedem râma, dacă execută. Avem ceva, deci până la urmă iarăși râma va face treabă, cred. Să sperăm. Știu ce se întâmplă cu lanseta cealaltă, că văd că e lăsată jos. Bambina. Deci caras pe râmă. Pe râmă roșie. O să continui. Până la urmă, știți voi, perseverența și speranța duc la rezultate. Să vedem ce s-a întâmplat aici, că oricum o verificăm. O verificăm și se pare să avem și aici un caras. Adineauri spuneam ceva, că nu se prinde. Poate acum e momentul și o să pescuiesc așa, cu pop-up și cu râmă. Alternativ. Deci super carasul. Îl mai prezint pe ăsta, câte unul din când în când. Supărat, nervos. Ia să vedem ce avem aici pe râmă. Interesant. Am scos să verific și carasul prezent. Clean. Caras. Ce trăsătură violentă! Ce trăsătură violentă! Și ce caras o să aduc eu afară acum? Deci, cum am spus sau n-am spus, partida este foarte dificilă, a fost, pentru că nu o să mai pescuiesc mult. Pe lângă că nu se hrănesc cum ar trebui. Vedeți și voi ce este pe lac. Ce vânt, ce valuri. Frumos carasul. La râmă roșie.
Deci o să mai pescuiesc vreo oră. Totuși este ceva la coș. Dar aș vrea să mai prind. Deci o să mai stau în jur de o oră. Deci dificilă partida, dar nu imposibilă. Totuși am păcălit câțiva pești. Ei, să vedem ce se întâmplă pe aici. Pe căzătură. Deci decât să tragă bambina în sus, mai bine vine spre mal cu momitorul plin de nadă. Partidă dificilă, vânt, nu prea s-au hrănit, dar totuși la coș este pește. Și priviți, mai vine câte unul. Vă mai prezint. Îl prezint pe ăsta că s-ar putea să fie pește de onoare, pentru că nu o să mai stau mult. Care n-ați făcut până acum, dați un like. Puteți și o abonare ca să mai vedeți partide care vor urma. Porniți clopoțelul pentru notificări și veți fi la curent cu tot ceea ce se întâmplă. Nu fi nervos, că n-are rost. Că oricum o să ajungi la mal și în coș. Da. Deci este frumos și pescuitul acesta mai clasic, dar feederul rămâne feeder. Pardon, pickerul rămâne picker. Dar și aici, doar că da, important este acțiunea. Da. Încet, încet. Partida a fost dificilă la început. Pe urmă au început să sosească peștii. Și una peste alta o să vă arăt imediat ce am prins. Și cu asta vom încheia încet. Ia să vedem cum stăm după partida de astăzi. Nu stăm rău. Nu stăm rău. Este pește. Mai frumoși, mai mărunți. Dar a fost activitate. A fost tot ceea ce trebuie pentru o partidă de pescuit. Vă las niște ecrane ca de obicei. Unul în stânga, unul în dreapta ecranului vostru, dar să vi las cu puțin conținut așa frumos, cu o imagine frumoasă. Deci, până data viitoare, pentru pescari, fire întinse, pentru toată lumea, multă, multă sănătate. Ne vedem în curând. Numai bine!